Salut și bine ai venit la Ouăle de Aur, seria în care aflăm care este cel mai bun mod de a consuma ouăle la micul dejun. Data trecută am făcut scrambled eggs după rețeta lui Gordon Ramsay și dacă nu le-ai văzut te invit să dai o fugă să le descoperi, iar astăzi testăm rețeta lui Jacques Pepin. Chef Jacques Pepin începe prin a sparge ouăle într-un bol, le bate bine cu un tel, apoi adaugă sare și piper, niște chives și păstrează 2 linguri din compoziție pe care le amestecă cu smântână lichidă. Adaugă ouăle într-o tigaie și le gătește la foc mic, amestecând constant cu telul până când textura acestora devine omogenă și cremoasă. La final adaugă amestecul de ou și de smântână, oprind astfel procesul de gătire. Servește totul pe pâine prăjită și pe deasupra adaugă niște roșii sotate cu ciuperci pe care le-a pregătit în prealabil. Și cam așa au ieșit, sunt extraordinar de cremoase și te invit să-mi lași un comentariu cu rețeta cărui șef ar trebui să o mai încerc. Doamne, cât de bune sunt! Sunt excepționale, a durat cam mult să le pregătesc, cam o jumătate de oră, deci le scad un punct de acolo, deci nota 9.